Asta vă zic, am mâncat camera. Am văzut camera, bă, nu-i prost, bă, nu-i prost, am văzut camera, uai. Cum ar fi să le ia pe toate, nu cred. Hai să vedem. Uai, băieți, uai, deci chiar e ceva să... Cred că a văzut și camera asta. Cred că vine și pe camera asta. Uai, și pe asta a venit, bă, le-a văzut pe toate, bă, ăsta nu-i prost. Bă, ăsta e cel mai deștept de până acum. Bă, am mâncat toate camerele, bă. Bă, ce se întâmplă cu tine, bradere, ești ok? Bă, le-a luat pe toate, le arăt. Uai, ce se întâmplă? Aoleu, a venit la ea cameră. Și-a luat și camera din... Ora 2 dimineața, bro, a luat toate camerele, bro. Oh my god, băiatul ăsta chiar inteligent. Why? Ok, hai să vedem. Guys, help. Guys, ajutor. Cred că asta nu-i Maria, bradere. Bro, de ce zice... Like, e ca și cum o persoană care cere ajutor, știi ce zic? Adică, help, please, guys, help, please. Bă, dacă cere ajutor, țip, știi ce zic? Nu zice așa. Deci cred că e... Stii acolo. I tricked you. V-am fraierit, v-am zis, bro, că nu-i Maria. V-am zis, bro. Oh my god. Oh my god. Bro, ce face ăla? Bro, ăsta-i dus cu capul, doamne vești, bro. Bă, ce se întâmplă? Ok, sunt blocați aici. Push the kid. Oh my god, why? Iată ce cred ei, bro. Ei cred că asta e de fapt o scenare și Maria e cu el. Ok, deci nu m-am gândit până acum la asta, vă zice că nu m-am gândit până acum la asta, dar s-ar putea să fie și asta o chestie, gen Maria să fie cu ei și ei să fie aia pe care se pune target și ce zic. Hai să vedem în continuare totuși. Nu pot. Nu poți. E ceva pe un track. Nu știu ce să facă. Puteți să ieșim pe geam? Nu, e la etaj. Toate camerele au picat. Adevărat, au urmărit gen asta zicea că bă, fata e aici, dar au urmărit sunetul vocii. Să vedem cum ies de aici, dacă pot să iasă de aici. Poate să meargă prin vent. Nu putea să mergem prin ventilație. E ora 3 dimineața, bro, ești în drept. Ok, cred că nu o să scape de aici. Ora 3 dimineața, eat! Bro, ce-i ăla? What, bro? Oh, shit! Uite ce-i dă de mâncare! Pleacă de acolo, bro! Nu mânca asta! Trebuie să spargă chestia aia, bro, pentru că dacă nu pleacă de acolo sunt mor și ce zic, like, dacă nu-i omoară frățiorul nostru, cel mai vreau să moară altcumva și ce zic, adică, bă, e super ciudat. Hai să vedem. Ok, a reușit, fugiți! Wow, uite că vine, bro, fugi, să mori! Fugi, bratele! Fugi! Bro, ce se întâmplă cu Maria? Ce s-a întâmplat cu Maria, bro? Bă, dar chiar, băieți, ce s-a întâmplat cu Maria? Uitați de Maria, ne-am focusat pe băieți. Mamă, ce s-a întâmplat cu Maria? Hai, că s-a dus. We made it home, called the police. Deci au ajuns acasă și au sunat la poliție. We still aren't sure what happened to Maria. Momentan, încă nu știu ce s-a întâmplat cu Maria, bro. Ok, și ce s-a terminat videoclipul, guys? Scrieți chiar acum la comentarii ce credeți că s-a întâmplat cu Maria. Eu cred, bro, că frățiorul nostru a mâncat-o, să vă zic așa clar. Adică nu cred că era un scenariu, like 100% eu cred că ăla i-a făcut ceva. Nu, gen, există două variante, ori ăla i-a făcut ceva, ori era un scenariu și ea era cu el, dar nu cred chestia asta. S-ar putea să fie și chestia asta, însă nu știe nimeni. Cam atât cu episodul acesta, dacă v-a plăcut, uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați.